Deci eu am văzut situația asta de pe la 2 ani și mai dinainte, încă de la câteva luni, situații, în primul rând, de IFOS, din astea și de fandoseală, de profesori universitari declasați fără idei. M-am dus, că nu știam nici ce să facem. Acum, uite ce o ieșit de acolo cu ăia și noi, doamne, zice că Nord-America, nu vedeți noi ce avem aici, e cel mai avansat, nu vedeți și câte fire, câte contacte, câte tuburi cinemascop. Și dar, până la urmă, cum voi venit ideea asta? Păi așa ne-a venit ideea. Mai vine și maică mea și bagă în niște strâmbi că s-a folosit un centru de hiper, în loc să fie acolo normal, băi, prostă machire, ești de treaba ta, n-ai idei, nu te pricep la nimic, ții un curs copiat, vezi treaba ta, de unde v-a venit ideea, îi spune, s-au băgat celule din astea, domnule, de la Tokyo, super tehnologice, nu știu, cu... În mare, ăia lucrau cu ingineri criminali din Taiwan, făceau aici niște subproduse pentru Taiwan, le duceau pe niște trenuri până pe la Galați, le îmbarcau în niște vase și le ieșa și lor niște dolari. Erau subproduse. Și făceau ei, erau subproduse. După aia maică mi-au convins alți ingineri, au învățat teoria și au făcut și ei și le-au și făcut o lea de scandal și omul ăla iar s-o căcat pe el, cum l-am văzut și acum prin zona industrială, iar căcându-se pe el și făcea figuri pe la spate. Deci eu mergeam așa și vine cu mașina pe la spate și iar, domnule, dumneata, dădea din mâine, era un profesor universitar, bătrân, vestit, un analfabet, cu studenți analfabeți pe care îi excrochează acolo.